Bună ziua tuturor! Astăzi vom vorbi despre un film de acțiune fantasy numit Along with the Ghost. Fiți pregătiți pentru câteva spoilere înainte. Undeva în centrul populației din Coreea, o clădire mare arde în flăcări, în timp ce un pompier pe nume Kim Ja-hong sare din clădire, încercând să salveze viața unui civil. Roba este arsă de căldura furioasă, făcându-le să cadă rapid pe pământ, fără a ateriza pe perna de siguranță. Întreaga sa viață îi trece prin fața ochilor, dar, în mod surprinzător, bărbatul este capabil să se trezească după ce a salvat-o pe fetiță de la ucidere. Se ridică și se grăbește spre familia fetei, încercând să vadă dacă victima este rănită, dar oricât de mult ar vorbi, nimeni nu pare să răspundă. Dintr-o dată, aude o voce care îi strigă numele de departe și vede doi oameni în costume zâmbindu-i în mijlocul haosului. Kim Ja-hong încearcă să le spună să se îndepărteze de dărâmăturile care cad, dar în curând observă că pompierul încearcă să salveze un bărbat care arată exact ca personajul principal. Femeia pe nume Do-kei Connie spune lui Kim Ja-hong că este un model înainte de a muri și că sunt aici pentru a-l ajuta în cele 7 procese de judecată. Celălalt gardian numit Haewon Mike îi spune că liderul lor îi așteaptă înainte de porțile spre procese și că trebuie să meargă acolo chiar acum. Kim Ja-hong are probleme în a înțelege toate aceste informații și se îndepărtează încet în timp ce se uită la camarazii săi care plâng cadavrul său. Țipă că nu poate muri acum pentru că vrea să-și vadă mama, dar corpul bărbatului a început să leviteze în aer spre portalul uriaș. Kim Ja-hong continuă să strige că și-a văzut mama, în timp ce tutorii sunt emoționați că este atât de grijuliu față de părintele său chiar și după moarte. Ei ajung într-o dimensiune diferită, unde mii de oameni se îndreaptă spre porțile judecății, iar Kim Ja-hong îl întâlnește pe liderul gardian numit Gan-rim, care a ajutat 47 de suflete să se reîncarneze în secolul trecut. Când liderul îl felicită pe Kim Ja-hong pentru că este un model, bărbatul se uită în altă parte și refuză, afirmând că nu este deloc o persoană bună. Ei intră prin porțile judecății, dar sunt teleportați într-un loc de coșmar plin de lavă numit Muntele Crimei. Haewon Mike este șocat să vadă locația lor și întreabă imediat pe Kim Ja-hong dacă a ucis pe cineva în viața lui, dar bărbatul neagă că ar fi făcut vreodată ceva atât de groaznic. Gan-rim explică faptul că provocarea morții cuiva indirect prin inacțiune este, de asemenea, judecată de procese, ceea ce poate fi motivul pentru care sunt aici. Kim Ja-hong ajunge pe un stadion unde se deschid uși mari de pe pământ, dezvăluind o groapă uriașă plină cu lavă. Oamenii care sunt pedepsiți încearcă cu disperare să iasă afară, dar art continuă în marea de flăcări. Procurorii au început procesul acuzându-le pe Kim Ja-hong că nu l-a salvat pe unul dintre colegii săi atunci când a avut șansa să facă acest lucru, ceea ce a dus în cele din urmă la moartea bărbatului. Ei cer ca Kim Ja-hong să sufere în interiorul gropii de lavă timp de 5 ani, pentru a-i spăși păcatul de a nu-și salva prietenul. Gan-rim îl apără pe bărbat, cerând să examineze mai atent ce s-a întâmplat cu adevărat la incident. Se pare că Kim Ja-hong a încercat cu disperare să-și salveze prietenul de la fața locului, dar nu a putut muta piatra sub care era prins pompierul. După ce și-a dat seama de situația fără speranță, colegul său i-a spus să plece și să-i salveze pe ceilalți civili. Datorită deciziei lui Kim Ja-hong, a reușit să salveze 8 persoane în acea noapte. Gan-rim susține că eroismul bărbatului ar trebui luat în considerare atunci când judecă decizia sa de a-și lăsa prietenul în urmă. Văzând curajul bărbatului de a-i ajuta pe ceilalți, judecătorul decide să-l exonereze de acuzații și să-i permită să treacă la următoarele procese. Deși Kim Ja-hong a câștigat prima audiere, el este foarte afectat de amintirea morții colegului său. El cere să știe de ce îl ajută gardienii, deoarece nu se crede un model. Se pare că gardienii au propriile lor agende, deoarece au făcut o înțelegere cu regele iadului, care se numește regele Ifmra. Dacă cei 3 sunt capabili să ajute 49 de suflete să treacă prin încercării și să se reîncarneze în secol, pot deveni și oameni. În cele din urmă ajung la procesul indolenței, unde Do-kei Connie explică toate muncile pe care Kim Ja-hong le-a finalizat. Bărbatul nu a fost niciodată leneș de-a lungul vieții sale și a ajutat întotdeauna pe alții, indiferent unde s-a dus. Asta înseamnă chiar să doboare un stup de albine și să supună întreaga echipă la înțepături teribile, sau să salveze o pisică morocănoasă de pe marginea unei clădiri și să spargă Lamborghini-ul proprietarului cu capul. Judecătoarea a fost atât de emoționată de contribuțiile lui Kim Ja-hong, încât a ordonat procurorilor să construiască imediat o statuie în onoarea paragonului. Cu toate acestea, când întreabă de ce bărbatul a vrut să-și trăiască viața atât de mult, Kim Ja-hong a răspuns că motivul a fost pur și simplu pentru bani. După ce a auzit răspunsul bărbatului, judecătoarea își schimbă rapid verdictul și le spune procurorilor să-l trimită pe Kim Ja-hong la pedeapsă, unde o mașină uriașă îi urmărește pe toți oamenii vinovați de indolență, zdrobindu-le oasele și hrănindu-le peștilor. Gardienii fac tot posibilul să-și ajute acuzatul și imploră pe zeiță să se uite mai atent la viața bărbatului. Motivul pentru care Kim Ja-hong a muncit atât de mult pentru a face bani a fost pentru că a vrut să-și întrețină mama, care era bolnavă, și fratele său, care voia să meargă la facultatea de drept. Kim Ja-hong a muncit atât de mult încât adesea și-a ignorat propria sănătate, iar dorința sa de bani nu se datorează egoismului. După ce și-a dat seama de adevăratele motivații ale bărbatului,
Zeița descoperă că Kim Ja-hong nu este vinovat, deoarece a vrut doar să-și ajute familia. Grupul se îmbarcă rapid în barca care îi va duce la următoarea locație, dar înainte de a putea sărbători, observă că sunt urmăriți de numeroși monștri. Echipa își dezlănțuie armele și face tot posibilul să se apere împotriva creaturilor. Ei sunt capabili să învingă mulți dintre inamici tăindu-i în bucăți, dar capitanul este în cele din urmă doborât peste navă și abia se agață. Haon Mike este forțat să apere nava de unul singur, oferindu-i liderului său șansa de a-și reveni. În ultimul moment, Haon Mike lovește un stâlp mare de piatră care face ca pietrele să cadă, salvându-le în cele din urmă de urmărirea monstrului. Bărbatul explică că acest lucru se poate întâmpla doar pentru că familia lui Kim Ja-hong a murit și a devenit un spirit răzbunător. Pentru a opri alți monștri să-i urmărească în viitor, Ganrim decide să viziteze familia lui Kim Ja-hong pentru a afla adevărul despre ceea ce s-a întâmplat. Se duce la reședința lui Kim Ja-hong și observă că mama este în mod clar în viață. Asta poate însemna doar că fratele Sohong a murit și s-a transformat într-un spirit răzbunător. Aura malefică încearcă să fugă în timp ce gardianul îl urmărește îndeaproape. Ganrim încearcă să oprească spiritul prinzându-le folosind arma sa, dar Fantoma reușește să evite atacurile din spate. Cei doi se ciocnesc în cele din urmă și îl îndepărtează pe gardian, permițând spiritului să dispară în timp ce Ganrim își caută cu disperare prada. Gardianul urmărește traseul până la o bază militară, unde a observat că soldații vorbesc despre Sohong și se referă la el ca la un dezertor. Ceea ce este și mai curios este că capitanul și unul dintre colegii se ascund în mod clar ceva. Ganrim se deghizează în colonel al armatei și începe să-l interogheze pe capitan despre Sohong, acuzându-le că l-a ucis pe bărbat. În mod surprinzător, capitanul începe să-l șantajeze pe gardian de frică, ceea ce confirmă și mai mult că el este responsabil pentru moartea fratelui. Pe de altă parte, Kim Ja-hong este interogat de zeița înșelăciunii și acuzat că a scris numeroase testament false pentru colegul său, pe care nu le-a salvat mai devreme. El i-a dat aceste scrieri fiicei bărbatului, mințind-o pretinzând că este tatăl fetei. Zeița ordonă imediat ca bărbatul să fie legat și se pregătește să-l pedepsească prin tăierea limbii. Din fericire, Ganim este capabil să se conecteze cu echipa sa prin telepatie și argumentează pentru acțiunile lui Kim Ja-hong. Se pare că i-a scris și mamei sale scrisori false, mințind despre cât de grozavă este viața lui și cât de bogat a devenit. Ganrim susține că toate acestea sunt încercări de a-i mângâia pe oamenii la care ține, oferindu-le speranța pe care realitatea o poate oferi și permițându-le să trăiască mai departe. După ce și-a dat seama că Kim Ja-hong a făcut toate acestea pentru a oferi altora un motiv pentru a trăi mai departe, zeitatea iartă crimele bărbatului, deoarece intențiile nu au fost niciodată prea afectate. După proces, Ganim îl minte pe Kim Ja-hong și îi spune că familiile sale sunt bine, dar informează rapid echipa despre adevărul despre fratele lui Kim Ja-hong. Ganim se întoarce în timp pentru a vedea ce s-a întâmplat cu adevărat în noaptea morții lui Sohong și își dă seama că tovarășul său Don l-a împușcat accidental pe bărbat după ce a oprit siguranța. Don l-a chemat imediat pe capitan și, în loc să încerce să-l salveze pe muribund, soldatul decide să-l îngroape pe Sohong și să ascundă dovenile pentru ca promovarea sa să nu fie murdărită. Ganim se uită la corpul lui Sohong și își dă seama șocat că bărbatul nu era de fapt mort, forțându-le să-și amintească amintirile din trecutul său în care tatăl său a fost îngropat de viu. În același timp, Kim Ja-hong a ajuns în iadul nedreptății, unde oamenii sunt înghețați ani de zile pentru a plăti pentru crima lor de a nu-i ajuta pe ceilalți. Din fericire, profesia de pompier a lui Kim Ja-hong înseamnă că nu va fi judecat aici, ci se va permite să se mute în următoarea locație. În timpul călătoriei în interiorul telecabinei, se dezvăluie că toți gardienii au amintirile șterse, cu excepția liderului lor, Ganrim. Haon Mike încearcă să-și oprească echipierul să dezvăluie mai multe despre limitările lor, dar îl informează accidental pe Kim Ja-hong că fratele său este de fapt un spirit răzbunător. După ce își dă seama de adevăr, psihicul instabil al bărbatului zguduie întregul tărâm și sparge telecabina, aproape că își aruncă gardienii de desubt. Dar Kim Ja-hong este capabil să se refacă în ultimul moment și se oferă să-și ajute echipierii. Cei trei ajung în cele din urmă în iadul trădării, unde o zeiță frumoasă îi judecă pe oamenii care i-au trădat pe cei dragi prinzându-i într-o oglindă și spulberând victimele. Din fericire, Kim Ja-hong a fost un model în timpul vieții sale și nu a trădat pe nimeni, permițându-i să meargă mai departe în siguranță și din această locație. În același timp, Ganim este capabil să găsească spiritul răzbunător în clubul de noapte, unde încearcă să-l omoare pe unul dintre soldații care l-au îngropat de viu. Gardianul îi urmărește imediat pe Sohong și luptă continuu în aer în timp ce zboară prin oraș. Ganim este capabil să captureze spiritul întinzând o capcană și legându-le de clădire folosind o robă magică. Gardianul îi spune spiritului că trebuie să-și ierte ucigașii pentru a renaște, altfel va fi distrus pentru totdeauna. Dar acest lucru a servit doar pentru a-i aminti lui Sohong cum a fost îngropat de viu și trădat de cei mai buni prieteni ai săi, făcându-le să țipe de furie și să se libereze prin crearea unei unde de șoc masive. Pe de altă parte, după ce a băut numeroase cantități de alcool, Don a decis să-i dea locația corpului mamei lui Sohong, incapabilă să mai suporte vina. Femeia deschide harta și vede în sfârșit locația fiului său cel mic,
în timp ce Sohong urmărește totul din spatele mamei sale. Spiritul răzbunător merge la Ganrim și îi spune tutorelui că a decis să-l ierte pe Doni, după ce a văzut vinovăția soldatului și cum locația cadavrului a fost dată mamei. Sohong îl imploră pe gardien să acționeze ca un medium, astfel încât să poată vorbi cu Dom pentru ultima dată, promițându-i că va trece prin încercări după aceea. Spiritul vorbește prin bărbat și îi spune soldatului că îl iartă și să nu mai risipească lacrimi noi pe ceva din trecut. Între timp, Kim Ja-hong a ajuns în iadul violenței și vede o gaură uriașă în care trebuie să sară pentru a ajunge la procese. Bărbatul cade în deschiderea masivă și se prăbușește într-o stâncă uriașă, dar Haewon-Mike reușește să-și prindă chechipierul și să aterizeze lângă Kim Ja-hong. Cu toate acestea, Kim Ja-hong alunecă spre cei doi și răstoarnă accidental, făcându-i să cadă liber din nou spre fundul gropii. Haewon-Mike se grăbește spre cei doi, în timp ce Kim Ja-hong reușește să o apuce pe fată și încearcă să o salveze de la accident la fel ca înainte de a muri. În mod surprinzător, căderea lor este oprită rapid în ultimul moment după ce ajung la fund. Începe procesul de violență, iar procurorul este acuzat de Kim Ja-hong că și-a bătut fratele în liceu. Această acțiune a fost de neiertat, deoarece băiatul suferea de malnutriție din cauza cât de săracă era familia la acea vreme. De fapt, Kim Ja-hong nu și-a cerut iertare după luptă, deoarece a fugit de familia sa chiar a doua zi și nu s-a mai întors acasă de atunci. Judecătorul decide rapid că bărbatul este vinovat de violență împotriva propriei sale familii și plănuiește să-l trimită într-o groapă unde oamenii sunt loviți constant de pietre ca pedeapsă. Văzând că Kim Ja-hong este pe cale să fie condamnat, Deo Ki-kon cere rapid judecătorului să amâne condamnarea și să se uite la procesul final împreună cu cel actual, deoarece sunt strâns legați. Această piesă este foarte riscantă, deoarece le cere gardienilor să-și piardă puterile în viața de apoi dacă Kim Ja-hong va fi găsit vinovat la următorul proces. Din păcate, gardienii află rapid adevărul despre ceea ce s-a întâmplat în acea noapte a luptei. Sohong s-a trezit după ce și-a văzut fratele îngenunchiat în fața mamei lor și cere să știe ce făcea Kim Ja-hong, dar în curând află că băiatul încerca să-și omoare propria mamă folosind o pernă. Sohong a încercat să-și oprească fratele imediat, ceea ce l-a făcut pe Kim Ja-hong să scape în cele din urmă perna și să înceapă să lovească pe băiat continuu cu furie. Se pare că Kim Ja-hong s-a simțit foarte deznădăjduit în momentul vieții sale, deoarece familia lor era atât de săracă, iar mama sa era grav bolnavă. Singurul mod în care credea că le poate pune capăt suferinței era prin moarte și nimic altceva. Acesta este și motivul pentru care s-a simțit extrem de vinovat după aceea și a fugit de acasă, fără să se mai întoarcă niciodată la familia sa. După ce aud asta, gardienii devin fără speranță când își dau seama că nu există nicio modalitate de a câștiga încercările acum, mai ales în iadul final al impietății filiale. În același timp, Ganrim încearcă să-l aducă pe Sohong spre corpul său, astfel încât spiritul să poată începe în sfârșit călătoria spre reîncarnare. Când ajung în tabăra militară, Sohong este surprins să vadă că mama sa este aici, implorându-i pe soldați să o aducă la corpul fiului ei. Capitanul armatei vede acest lucru și se grăbește spre femeie, sfâșindu-i părțile laterale în bucăți și împingând-o la pământ, făcând-o să leșine în timpul efortului. Sohong vede că mama sa este atacată de ucigașul său și devine înghițit de furie, transformându-se rapid în spiritul răzbunător care era înainte. Se eliberează de constrângeri și se apucă de gardian, aruncându-le pe bărbat folosind o forță extraordinară. Furia lui Sohong devine atât de intensă încât se transformă într-o tornadă uriașă, înghițind toți soldații din zonă și deschizând o poartă către viața de apoi. Spiritul răzbunător aruncă totul în jur și creează un haos masiv, în timp ce Ganrim încearcă cu disperare să salveze toți oamenii de la ucidere. Din fericire, Haewon-Mike este capabil să atace lumea vie prin portal și lansează un costum, rupând statuia uriașă și amețind dinamicul. Ganrim profită de șansă și atacă și el, capturându-le pe Sohong folosind o robă magică și, în cele din urmă, punând capăt dezlănțuirii. Între timp, procesul lui Kim Ja-hong începe la celălalt capăt, deoarece regele Ifmra însuși decide să fie judecătorul cazului. Zeitatea îl acuză pe bărbat că a încercat să-și ucidă propria mamă și să-și bată fratele într-un moment atât de disperat. Regele dezvăluie, de asemenea, că mama lui Kim Ja-hong știa de fapt despre încercarea fiului ei de a ucide, dar a rămas tăcută și a păstrat toată această tragedie în inima ei, ceea ce face ca crima bărbatului să fie și mai gravă. Zeitatea concluzionează că Kim Ja-hong va fi pedepsit pentru totdeauna în acest iad, deoarece a încercat să comită cel mai rău lucru posibil de a-l ucide pe cel care a dat viața. Dintr-o dată, întregul tărâm a început să tremure când o voce a început să vorbească cu mama lui Kim Ja-hong. Se pare că Ganrim și-a folosit puterea pentru a-i permite lui Sohong să vorbească cu mama sa într-un vis, iar fiul își cere scuze pentru fratele său. Sohong îi spune femeii că Kim Ja-hong a lucrat non-stop timp de 15 ani pentru a-i susține încă din acea noapte, după ce s-a simțit vinovat pentru ceea ce a făcut. În mod surprinzător, mama dezvăluie că și-a iertat fiul cu mult timp în urmă și își cere scuze pentru că nu a putut să-și întrețină copiii. Kim Ja-hong aude asta și cade lacrimi, în timp ce regele însuși a fost mișcat de afișarea familiei lor. Zeitatea decide că nu-l mai poate acuza pe Kim Ja-hong pentru crimele sale,
deoarece victima l-a iertat cu mult timp în urmă, permițând astfel bărbatului să se reîncarneze. Kim Ja-hong aude asta și se înclină în fața lui Do Kei-kwon, mulțumindu-le gardienilor pentru că l-au ajutat în călătorie, înainte de a dispărea în luminile strălucitoare. Înapoi în tărâmul muritorilor, Gan Lim a decis să-l aducă pe So-hong ca 49-a reîncarnare, plănuind să-și încheie înțelegerea pentru rege, astfel încât și ei să poată renaște. Grupul ajunge în iadul impietății filiale în fața numeroși demoni și se îndreaptă spre inamici pentru a deschide o cale către regele iadului însuși. Deci, ce părere aveți despre acest film? Spuneți-mi în comentariile de mai jos. Și dacă vă place videoclipul meu, vă rugăm să apăsați like și să vă abonați pentru mai multe. Ne vedem data viitoare!